Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un prim tutorial pe acest canal și tutorialul ăsta va fi cum să descărcați Minecraft versiunea 2.1.0.2. Deci facem așa, arată, scrie Belain MCP, arată exact ca pe calculator este, pe linkul îl aveți în descriere, cred că vă va plăcea ce am să fac eu. Și acum mai am o ultimă misiune de îndeplinit, să vă arăt mapa mea. Adică ce m-a scris. Părerea mea și prea bine, nu mă judecați. Aveți linkul în descriere, să apăsați butonul de like și subscribe misiunea voastră și mai aveți încă o misiune. Noi avem și o textură foarte șmecheră, poate să vă las în descriere, foarte șmecheră, cum arată arcul, sprintul, sabia, bordubere, ăsta cum îi zice, târnășcopul, cum îi zic eu, târnăcopul și toporul, uitați ce bine chiar arată și toporul. Și misiunea asta voastră este like, fraților. Deci nu uitați de like, uitați cum arată, este exact ca pe calculator, are și endepeluri, face și un scurt tutorial acum, adică unul care este de Minecraft. Yeah. Unde ești? Iete la ci? Haideți frățiu, să vă arăt cum să faceți un end pe ăsta. Dar șmechere arată pe textura asta. 10 lei și vă spun cum se numește. Numesc. Poate o să vă las în descriere. Haideți să facem portalul ăsta. Aici. Da, ce șmecher arată. Haideți, frate, să facem foarte repede. Și voilà! What the fuck, ce șmecher arată. Oricum, dragonul nu o să fie schimbat pe acest Minecraft. Deci, misiunea voastră like și subscribe. Haideți să ne recomandăm. Să vedem ce este de final, fraților. Deci, like. Ce șmecher arată și obsidianul. Haideți să vă arăt dragonul. Foarte rapid dacă îl găsesc. Unde ești, băi? Gogule! Gogule, unde ești? Unde ești că veni și eu pe la dumitale? What the fuck, nu se încarcă mapa. Și am lag. Unde ești, Gogule? Iete-l pe Gog. Gogule! De ce m-ai părăsit? Acum, fraților, cam tot cu acest episod, eu am fost Vlad, misiunea voastră v-am arătat-o și ne vedem în data viitoare, nu uitați de like, pa!